Se pare că nu mai avem doritori, deci Florinii unde era mă tabela aici? 1, 2, 3, 4. Florin, ia stai așa, Florin. Eu vreau să te întreb, tu ai vreun auto cu Răzvan Raț? Ai luat de la mine sau ceva, vreun auto cu Răzvan Raț? Nu. Uite, ăsta e bonus dinainte să-l deschidem cutiile, să știm ce găsim pe tine. Ăsta direct la Florin. Să fie, să fie. Gata, se închide acum. Nu cred că vinde Florin cardurile. Dar cine știe? Cine știe ce deal-uri faci? Cu Dan? Cu Dănuț? Da. Uite, acum l-ai și pe Răzvanel. Bun, Discord-ul, guys. Vă aștept pe Discord să facem randomurile. Am făcut 0, apare 0 pe stoc. 0, gata, sold out epuizat. Am avut și ultima strigare, am avut tot. Bun, primul așa e pentru cutiile deschise și ordinea cutiilor deschise. Ce e cu Discord? Bobo, nu avem voie să arătăm pe TikTok când alegem, când facem astea cu random aleatoriu. Că dacă arăți pe TikTok, te banează iar, ne dă 3 zile. Ca să facem un fel de live, dar nu pe TikTok, avem un server de Discord. Serverul de Discord îl găsești în profil, dai aici pe profil pe România Collects, ai un Linktree și acolo găsești invitație către serverul de Discord. Iar acolo pe Discord, pur și simplu când ne pregătim să facem asta, să alegem randomul, dau share screen, facem randomul și după aia trecem la break. Se aude meciul? Gata, rezolvat. Deci cam asta e treaba cu Discord-ul. Poți să intri pe Discord să vezi ce facem aici. Bun. 1, 2, 3 și 4. Și avem așa. 1 stânga, dreapta 4. Random de... Am marcat 3. 4. Am marcat 3. 1, 2, 3, 4. Deci prima cutie va fi cutia 3 și a doua cutie, cutia numărul 1. Deci, așa și așa. Astea două le vom deschide. Astea la două. Da, arătăm și... Nu trebuie să arătăm efectiv când facem... Când dăm click-urile alea, dar lista finală o arătăm. Gata. Avem cele două și avem și ordinele. Bun, și acum, participanții. Albert se răpât 2 locuri, eu m-am pălât. Bă, dați un mesaj lui Steli și lui Ionuț. Îi trimit eu lui Ionuț. Lui Steli, dacă este. Mă uitam la participanți. Deci, Albert 2, Ioman 1, Steli 2, Adrian Săbi 2, Silviu Sebastian 2, Bobby Costi 2, Ionuț Rus 2, Albert încă 1 cu 2 înainte, 3 total, Siva, First Time Buyer, Siva și Bobby. First Time Buyer, Andrei CBI 1 spot, Siva 1 spot și Simenov Florin 4 spoturi. Și facem în felul următor. Nume, ordine 1, ordine 2, de astea de fapt sunt la box 1. Box. Avem două serii de jucători și box 2. Ordine 1, ordine 2. Corect. Dar nu aici trebuie eu.
aici. Bun, ăștia sunt participanții. Bun. Dacă îți dau... Da, am spus după aia, Albert, ai 3. Eu de obicei le citesc în rând și după aia adaug. 2 și ai 1. Nu e nicio problemă, care arăt eu, numai că nu poți să vezi live ce facem noi aici. Random, după aia poți să vezi rezultatele și deschisul. Bun, participanți, hai să începem treaba și avem random pentru prima cutie tot de 4 ori, la 18-22. 1, 2, 3, 4. Adrian, primele 2 locuri, Albert, ultimele 2 locuri. Interesant cum a ieșit aici. Pentru primul rând de jucători. Asta e lista. Pentru primul jucător la fiecare sport, random de 7 ori. 1. Ceva în seara asta? Nu. Asta e singura break care le deschidem în seara asta. 3, 4, că nu cred că reușim să facem altceva, de 7 ori. 5, 6 și baftă, 7, primul rând de jucători pentru prima cutie. Și mai trebuie să mai dăm random și la acești jucători. Tot pentru prima cutie. Da, avem o leacă dat niște randomuri. 12, mai am. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 și 12. Sortarea și asta e, uite, Bobo. Fii cam așa arată prima cutie, da? Deci, Adrian Săbi, aia așa. Tomori Shevchenko, Terasiano Ciucueze, Albert, Dida, Costa Curta, Reinders, Florenții Gabea Musa, Andrei Cebei, Hulit Pulisic, Bobby, Mainan Adli și Traore și Jovic. Ionuț Rus, Baggio, Kier, Calabria, Team Logo Moments și ce mai avem pe acolo. Silviu Sebastian, Maldini, Giroud, Okafor, Teo, Silviu Simenov, Baresi, Benacer, Gattuso, Zeedorf, Zlatan, Camarda, Sportiello și Teo. Siva, Pirlo și Loftus-Cheek, Steli, Leao, Nesta, Pobega, Wea, Ioman Pălă, Calulu, Caca. Asta prima cutie. Și mai facem fix aceeași randomuri pentru cutia numărul 2 și dăm drumul la open. Nu asta, nu. 8. 1. Să și pici în cutii. 5, 6, 7 și 8. Degeaba le are pe foaie dacă nu le și găsim în cutii. Zece. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Baftă! Primul rând de jucător și acum pentru al doilea rând. Random de 5 ori. Nice and short. 3, 4, baftă, 5. O întrebare, știi, pe Luxolv? Da. Uite și ăsta pentru a doua cutie. Adrian Săbi, Baggio, Maldini, Traore și Okafor. Albert, Barezi, Costa Curta, Reinders, Jovic, Pobega, Pulisic. Andrei, CBI, Zeedorf, Teo. Bobby, Leao, Nesta, Florenții Ciucueze, Ionuț, Gattuso, Adli, Terasiano, Sportiello, Silviu Sebastian, Dida, Benacer, Caca, Camarda, Silviu, Simenov, Florin, Shevchenko, Pirlo, Hulit, Kier, Camarda, Logo Moments, Zlatan, Gabia, Siva, Tomori și Calabria, Steli, Mike, Mainean, Calulu, Teo, George Wa, Ioman Pălă, Giroud și Musa.
Gata, avem tot. Save. Și să dăm drumul la treabă. Tot ok. Hai mă să vedem ce-i cu Daca Milan asta. Da, să fie. Cam greu să fie pentru toată lumea noroc, dar să fie. Important este să găsim numerotări extrem de mici, monofonuri, dacă găsim și legendii, și mai bine dacă găsim autografii, în primul rând, e posibil să nu găsim doar carduri numerotate cu... Până acum n-am găsit carduri numerotate, doar gradate, dar e posibil. Sperăm să nu avem noi ghinionul ăsta, acum. Frumos logo ăsta și cu ce au în spate, arată interesant. Hai să vedem cum arată. Știu cu noroc, doctor. Primul pack. Ia să vedem. Reinders. Calitate bună, interesantă, dar cele de la Juventus sunt mai calitative, sunt mai groase. Așa mi s-a părut. Ok, începem cu Reinders. Pobega, Thiaw, Dida, legendă, și Shevchenko, legendă. Toate base-uri. Primul pack. Ăsta e produsul cu un card gradat? Da. Astea, dacă sunt cu cardurile gradate. Cum am avut și la Juventus și la Barcelona. Rafa Leao. Aici cred că avem un card numerotat. Primul. Rafa Leao. Benacer. Din spate avem Alejandro Nesta. Îmi place asta, că o băga legendii la base carduri. Îmi place mai mult ca la Juventus. Chiar? Ia, dar asta cred că e invers. Da. Cardul numerotat e pus invers. Ia să vedem ce găsim aici. Ar zice Fikayo Tomori, n-aș fi zis. Din 10. Tomori din 10. La cine e Fikayo Tomori? Ar trebui să fie în partea a doua. Cred, nu știu. Florenzi, Gabia, Pulisic, Gabrina, Okafor. Nu. Tomori, primul, Adrian Săbi. Adrian Săbi, Fikayo Tomori din 10. Not bad. Numerotarea, mișto. Jucătorul așa, mai degrabă era, uite, Shevchenko. Dacă tot era Adrian să fie cartonașul tău, mai bine găseam pe Shevchenko de 10. Trebuie să mai găsim un card numerotat aici. Okafor, și l-am și găsit deja. Ciucu Eze. În spate avem Shevchenko. Zedorf. Ia, să vedem ce culoare frumoasă găsim aici. Roșu. Posibil să fie oare din 5? Dar nu cred că e legendă asta. Cred că e un jucător recent. Mateo Gabia. 35, păcat. Mare numerotare. Gabia Albert. Uite. Ruben deja îl știa. Numerotare și tot. Gabia pentru Albert.
Bă, eu vreau legendii numerotări, dar n-am avut noroc la legendi. Mai avem aici ceva, mai avem ceva. Rafa Leao, Pulisic. Logo Milan. Gattuso, logo Milan ajunge la Ionuț Rus. Ia uite, Ionuț. Și logo frumos prins. Salut, Ștef. Rafa Leao? Sau nu? Cine e ăsta? Chaka Traore. Super! 0 asisturi și un gol. 2 din 10. Mam. Bă, dar nu ne-ar da niște legende aici? 0 asisturi și un gol. Ce l-ați mai pus? Mai grabă, bă, puneați la altceva. Bobo Costi. Lipește tagul de legend. Să lipesc. 0 șorturi pe poartă, 3 goluri. Da, Bobo, first time buyer. Bă, e bine dacă găsim 3 numerotări, dar vrem și legendii. Da, totuși, am găsit 2 din 10. Interesant. Interesting. Și acum urmează hitul pentru prima cutie. AC Milan. Hai să fie ceva frumos. Dacă e să compar base-urile, bine, calitatea e mai bună la Juventus, dar 3 carduri numerotate față de 1, de obicei cu toate că într-o cutie am găsit 2 la Juventus, plus că ai și legendi în base, plus poți să găsești legendi numerotări. La partea de base-uri și carduri numerotate, AC Milan e mult peste Juventus. Acum să vedem ce reușim să găsim aici. Fillerul mare. Unde am pus eu fillerul mare? L-aveam în mână, mă jucam cu el. Am văzut. Gol. O da rapidul gol înseamnă. Ia să vedem nota. Gem Mint 10 și aici mai vedem ceva. Legend. Gem Mint 10 Legend. S-a văzut. S-a văzut numele. S-a văzut numele. De fapt, eu l-am văzut. Nu-i Maldini. Da, s-a văzut. Auto, un card, sticker. Peci Auto, Andriy Shevchenko. Sticker, din păcate. Un pick-off sticker. Gem Mint, Shevchenko. Numerotare. Silver, asta e mare numerotare. 60, 70, cât e asta? 29, nu mă așteptam. Player signed, shirt, relic, autograph, card, nu zici. Shirt, relic, autograph, card. Nu zici player match, nu zici. Shevchenko. Not bad. Not bad at all. Bă, până acum, dacă să comparăm Milan cu Juve, e cu multiclase. Shirt relic, e tricou semnat de jucător. Shirt relic, autograf. Păi cum adică tricou semnat? Tăiat și pus pe card. Oricum văd că shirtul ăsta e din numărul lui, numărul de pe tricou,
Au semnat el un tricou și eu luat tricoul ăla, cred că înțeleg eu. Out of sticker, da, un pic of sticker. Gemin 10, 29. Multi clasi până acum, peste Juventus. Hai să vedem și cealaltă cutie. Tricou nou după... Stai, că Ionuț ne zice acum... Da, poate să fie player worn Ionuț. Gen, el poate să pună acum și un tricou cu Barcelona și îl dă jos și e player worn. Ionuț știe și tricou. Ionuț ne zice din ce sezon. Mă, dar avem experți pe Ionuț pe bucăți de tricouri, Ruben pe carduri. Îmi place așa să lucrez, când am experți. Îmi place. Ia, Albert, stai ca să nu uit. Unde am pus cutia aici? Și fontul, ia uite. Hai, bă. Da, eu înțeleg că nu-i worn, nu-i match worn, dar poate să fie player worn. Dar nu știu dacă e player worn, pentru că dacă era, scria. Mă gândesc. Bun, trecem la cutia numărul 2. Da, match worn, da, nu-i garantat. Scrie când sunt player worn, da. Aici Șefcenco, Florin avea Șefcenco, Simenon Florin. Pe pachete, păi eu le-am dat la băieți cu 135, la clienți 135, 20 de spoturi, 2 cutii. Deci poți să faci un calcul. Nu are ce să te salveze? Da, n-are. Cum? Nu te salvează asta, Ionuț? Ionuț, tu spuneai că n-ai prins nimica, dar Kvaratskhelia ăla din 50 la safir? Nu, e a tău. Am zis că în cutia asta are Șefcenco Florin Simenov. Eu nu tema aia cu AC Milan nu e de aici de acolo. Și la 11 Kvaratskhelia ăla. Deci n-ai fost complet sincer că n-ai prins absolut nimic. Începem cu o numerotare. Rafa Leao, Pirlo, Baresi. Par așa un pic pixelate, adică nu cea mai bună calitate a imaginii. Sau mi se pare mie. Dida. Dacă Barça, nu știu ce să zic, dacă s-ar mai... Dacă mai este cerere pe Dacă Barcelona, nu știu. Pink, Legend, în sfârșit, ce vroiam eu. Legendă numerotată. Hai mă, că ăsta are mare avantaj la Milan. Dă-ni legende numerotate. Opa, Maldini, poate? Ele? Paolo Maldini. Ghiciți la cine? La Adrian Săbii, din 79, numerotare huge, din păcate. 79, ne spune acum. Săbii și cuțite. Mai vine ceva colet? Da, în 2 săptămâni. 2 săptămâni de pauză. Dar n-avem ceva. Avem 4 cutii de Select Premier League, un case de Euro 2020, mozaic. Și ce-o mai rămas? Safir și încă 2 cutii de Dacă Milan pe data viitoare, care încă nu s-au deschis. Am terminat cutiile de Juventus, dar Dacă Milan nu abia acum deschidem primele 2.
Opa! Ah, e gros ăsta. Un cartonaj gros, așa, din prima. Terrasiano, Maldini, base. Asta e spatele sau... Nu cred că e spatele. Patch. Pirlo? Nu? Nu pare fi Pirlo. Ba? El e. Andrea Pirlo. Simeonov, Florin. Numerotare din... 10 din 10. Cât avea Pirlo la... Salut, Irinel. Cât avea Pirlo la Milan? Ia. Google. ...21, 10, 21. Mă, poate a avut într-un an și 10. Las, stai așa, las. Ia. Milan. 21, 21, 21, 21, 21, 21, 21. Da, tot 21. Da, deci nu a avut 10. Niciodată în viața lui nu a avut 10. Păcat. Uite, da, toți a știut, văd. Numai eu, singur fraier care nu știut, cred. Slivurile groase. Bă, acum, Ana, hai să facem o comparație între Juventus și Milan. Între Daca Juventus și Daca Milan. Acolo, sincer, la numerotări și la base-uri, cu toate că sunt mai calitativi, n-am găsit nimic, frate. Salut, Edi. N-am găsit nimic pe base-uri și pe numerotări. Dar aici, la Milan, de exemplu, cutia asta nu e spot la Pirlo ăsta. Ha? Cum adică? Păi nu, stai așa, nu-i la Moments. Nu-i la Moments, sunt carduri cu Moments separat. Spot de Pirlo. Cum nu este Pirlo? Simeonov, Florin, Andrea Pirlo. Momenturile sunt altele, sunt... da, bine, că și momentul ăla la Simeonov, Florin. Dar moment sunt cu echipa. Sunt, au câteva cu toată echipa. Când au câștigat, ba nu, Ionuț, așa e, doar cu echipa. Cei cu jucător, ai văzut pe Whatnot? Da, bine, tot la Simeonov, Florin, dar facem așa, ca idei. Ca idei să știu și eu pe viitor. Eu nu știu, eu aș zice, e la moment, oricum tot la el. Bine, oricum tot la el, dar... nu știu dacă ai dreptate. Chiar nu știu. Aș înclina să cred că nu ai dreptate, dar... da, nu te contrazic, dar mi se pare ciudat. Eu aș fi zis și aș fi crezut că alea doar cu echipa sau momentele când câștigat Cupa Campionilor sau cei cartonași mai sunt în checklist, alea sunt trecute la Moments. Nu-i chiar, că de-aia am scris și altele și Moments, nu-i chiar insertul Moment. Tu zici că e Moments? Sunt Moments cu jucători. Ai dreptate. Dar eu când am făcut, da, eu m-am... E gen Moments, nu știu dacă e mai mult decât un jucător. Dacă sunt doi cel puțin, nu mai intră regula de jucătorul principal, Pirlo sau cine o fi. Hai să vedem, Loftus-Cheek, Traore.
Da, cred că ar fi mai bine specific tura viitoare. Calulu la celălalt. Gattuso. Asta e al treilea card numerotat din cutia asta. Mamă, câte 3 carduri numerotate. Legend! Mamă, dar ce cutii. Ce cutii pe legende. Da. E așa un mic scandal. Încă o legendă. Sper să nu fie dincolo dacă am avut 3 cartonașe numerotate slabe, am avut o legendă. Aici sper să nu fie 3 legende numerotate și un cartonaș slab la hit. Dida. Ăsta e Dida. Garantat. Silviu Sebastian. Dida la Silviu. Albert l-ai avut la prima cutie, acum suntem la a doua. ...99 numerotare. Mă testa Albert. E posibil că aici să avem doar base-uri. Am găsit deja 3 numerotări. Nu, mai avem ceva. Reinders, Mike Maignan, Dida Base și Gattuso. Salut! Cheese! Legend! Deci eu v-am spus că Milanul are mult mai mare hype, căutare în afară decât Juventusul. Cred că ăsta e unul dintre motive. Incredibil. Incredibil. Incredibil, Adrian. 2 numerotări cu Maldini. Ambele din 79. Da, de fapt da, care și Șefcenco, da. La 4 legendi găsite la numerotări. Nice. Bă, dacă și aici ai un cartonaș bun și cu legendă, bun. Superfractor. Superfractor! Pristin 10. Superfractor. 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 Și Pristin 10. Deci nu-i doar gem. Fai dacă e auto. Dacă e auto. On card. Ma. Nu crezi că e legend? Posibil. Sper să fie legend. Hai, cum îl ridic acum că l-am lăsat jos. Baftă, băieți. Hai, baftă, băieți. Mamă, dar stai așa. Cum... Din ce parte să le iau?
Superfractor. Nu cred așa ceva. Ba da, e one of one. Dar eu cred că nu e un jucător. Ba da. Tiau Superfractor. Nici auto, nici patch. Nici nimic. Pristine 10. One of one. Păcat că n-am prins o legendă. Păcat. Damn it. Bravo, Andrei. Da, uite, de exemplu, da, Andrei, ai prins Tiau, dar mai bine dacă era Zedorf, tot la tine. Aia e. Măcar e one of one. Cât poate să fie? Nu știu, n-am idei. Partea interesantă că e Pristine 10. Bă, sincer, oricare era mai bun. Stai să caut unul mai slab. Ceaca Traore, cred că ar fi fost mai slab. Mateo Gabia, nu știu nimic de el. Sportiello, Terasiano, iar nu știu nimic de băieții ăștia. Ce se scrie pe spate? A, că au jucat 0 jocuri, 0 asisturi un meci. O ruptă înseamnă. 21-19 la nu știu ce înseamnă. Bă, e bine că e super, e bine că e Pristine 10. Păcat, na, jucătorul, dar cel mai bun sezon al lui cu un meci. Da, cardul e mișto pentru un fan Milan. De ce nu? E de colecționat. Na, atât s-au putut. Se putea fi ceva mai așa, dar na. Asta e. Bun, acum să comparăm Milan cu Juventus. Dacă Milan versus dacă Juventus. Ce părere aveți? Păi da, chiar îl cumpăr el. La propriu. Explodează la propriu. One of one pe anul ăsta, da. Juve all the way. Bă, lasă-mă că ești tu fan Juve, asta înțeleg, dar cei care îs, de exemplu, neutri. I-am spus că există cerere de 10 ori mai mare pe Daca Milan față de Daca Juve. Bun, hai că am avut noi noroc la... Eu nu aș mai aduce Daca. Nu mai aduc Ionuț. Știi ce Daca aș mai aduce? A, nu mai joci? Da. Oricum mai am 2 cutii de Milan. Aș aduce Daca Real Madrid când o să lanseze. Pentru că ar fi primul set premium cu Daca Real Madrid. Da, adevărul că da, mai calitativ ăsta Juventus-ul, da, e mult peste calitativ. Da, din setul de bază se găsește într-o cutie 4 numerotări cu legende. Dacă prinzi bombă, tot nu e bombă. Zici tu, Ionuț, dacă prindeai Shevchenko one of one, one card auto, sau Pirlo one card auto, sau Baggio financiar, da, ele nu prea merită să le iei la modul de să le cumperi singur, da, adică eu dacă aș fi nu mi-aș cumpăra o Daca eu pentru mine, pentru că e complicat cu asta, dar la un break, la 100 și ceva de lei, de ce să nu-ți încerci norocul? Nici nu știi cum prinzi la un break un one of one. Putea să fie pentru Andrei Zedorf.
Cam asta au fost Daca Milanul, care ne-a luat o săptămână și ceva să-l facem. Vom avea pe data viitoare, pentru data viitoare, încă 2 cutii de Daca Milan. Bine, pe asta pe lângă ce vom mai aduce. Mulțumim, Ionuț, pentru toate participările astea din ultimul jumătate de an. Mi pare rău că ai marți. Nu, băieți, din 7-a 4-a ești out la modul de tot? Nici nu mai intri să ne vizitezi, să ne saluți? Ne banezi, îți dezinstalezi și TikTok și tot? Așa de out ești? Și din 7, stai că mâine e 7. Oare ce pățești, Ionuț? Ce faci, Ionuț? Îl las pentru tricouri. Dă o puternică. Dă o comandă puternică. El a avut jucători buni. Juventus au fost lipsuri. Mulțumim, doctor, la fel. Oricum, astăzi nu mai facem un break, că nu cred că mai putem umple un Safir sau Daca Milan. Nu știu dacă mai avem... De fapt, sigur nu mai avem dorință să mai umplem un break. Cam asta au fost... face el live-urile. Asta e. Mulțumim, Ionuț, pentru aceste clipii petrecute împreună. Îți mulțumim. Ne-au rămas amintiri frumoase petrecute. Mamă, mi-aduc aminte de acum vreo 2 luni când am mers și am făcut șandrez. Da, bun Pulisic. Da, era bun tare Pulisic. Pe America era de dat, era wow. Da, pe săptămâna viitoare, peste 2 săptămâni, la următoare sesiuni, continuăm cu astea de aici, plus ce primim nou, adică Select Premier League și Mosaic Euro 2020. Mulțumim, Florin, la fel și ție. Păi cam asta a fost, guys. O sesiune, nu știu, probabil să lasă de tot. Să lasă de break-uri, dar probabil să lasă și de TikTok sau de ceva, nu știu. Nu pleca să nu-l uiți. Ce-ai luat tu? Bobo, cardul ăla numerotat din prima cutie plus base-urile de la ce ți-o picat, de exemplu, Rafa Leao, Nesta, Florenții Ciucueze, ce ai avut aici, și în prima cutie Mike, Mainean, Adli, Traore și Jovic. Dar oricum, bine, trebuie mai întâi să le sortez, să le împachetez și marți le expediez. Și oricum, video ăsta, reluarea o să o încarc și pe YouTube, pe canalul de YouTube. Dacă vreți să revedeți preluarea, puteți intra mâine pe YouTube să o revedeți. Și îmi pare rău sesiunea asta că am avut-o... nu le-am trimis, marți le trimit. Îmi pare rău că am avut o întârziere de o săptămână la expediere, că am avut problema cu DHL-ul, care ne-a întârziat și pe noi o săptămână și o trebuie să întârziem și noi coletele o săptămână. Data viitoare am să fiu mai atent cum organizez și cum fac live-urile. Da, mersi mult și ne revedem în aproximativ 2 săptămâni. Dar mai anunț pe Discord ce și cum. Și puteți mai verificați site-ul din când în când. Bun, mersi mult pentru tap-tap-uri, 17.000 de tap-tap-uri, mersi mult pentru cadouri, 364 de trandafiri, mulțumesc W, mulțumesc Adrian pentru cadouri, mulțumesc că ați fost pe live-uri, că ați participat, felicitări celor care au prins, îmi pare rău celor care nu au prins, dar am așa e în acest hobby. Mersi mult și rămâne să ne revedem în aproximativ 2 săptămâni. Numai bine vă doresc!